congratulations to my players. În primul rând trebuie să acord felicitările mele jucătorilor. For us, the final result today means a lot. Pentru noi rezultatul final din această seară înseamnă foarte mult. Because it was again, because I say many times in the days before the game, we play against the best team in this moment in our league. Pentru că am spus-o de mai multe ori și chiar și înainte de acest meci, am jucat împotriva cele mai bune echipe din campionatul nostru. I want to wish and to stay out to the players and to coach all the best in the rest of the season. I am sure they find a way to finish in the first position because whatever it is, they deserve to be there. It was the team who have the best long period of positive than all the others in the championship. That's why I said they deserve to finish first. Și aș vrea să transmit jucătorilor, domnul antrenor, toate cele bune și mult succes în actualul sezon până la final. Sper să găsească calea, sunt sigur că vor găsi calea să termine pe primul loc, pentru că până la urmă este echipa care a avut cea mai bună constanță pe parcursul acestui campionat. Actually, today the reason we lost the game in Bucharest, it was the reason who today we won. De fapt, meciul de astăzi a fost invers de cel de la București. Motivul pentru care am pierdut atunci la București s-a transformat astăzi în favoarea noastră. And this is sure is the rebound. This is what he said before the coach. From the time when you have a much more rebound, 17 more than your opponent, it's very difficult to lose. Și acest punct este reprezintă recuperările, așa cum a spus domnul antrenor, în momentul în care ai 17 recuperări mai mult decât oponentul tău, este dificil să poți să pierzi. Actually this is it was in our solution against zone, because against zone we have a lot of problems today. De fapt asta a fost și soluția noastră împotriva zonei, pentru că împotriva zonei am avut multe probleme astăzi. And unfortunately we have one new player, I speak about Laurent Mac. We didn't have the chance with him in these last two days to work in offense against zone. Și avem și un jucător nou și în special la Mumac, în care nu am avut șansa în aceste două zile de când este aici să lucrăm mult împotriva zonei. And especially in the second period and in the first 5 minutes of the third period, the defense zone of Steaua looked to be a very big problem against us. Și de fapt, în sfertul al doilea și începutul sfertului al treilea, apărarea zonei Stelei a fost o problemă mare pentru noi. Minute by minute, quarter by quarter, we found the same solution, and we said with the players, the best solution against zone is we take the rebound, you play, we definitely play, take the rebound and you run it fast back. We make in very big percentage from our position and after in the second half, and I believe they are finished in the game. For another one time, congratulations to the players. They showed today they deserve that. This is what he said in coach Bacevic, to be in the first four teams. I don't know in the end of the day if we find the way to finish there. From the time when we won this game today, we don't have excuse to lose any other game from the other five we have until the end of the season. Everything depends from our hands. We have to concentrate. This is what I said to my players, because you understand after one week we have the challenge of Le Mans, but the priority in this moment is Timba away. We have to go there serious with concentration to win the game, and after we concentrate on Le Mans. Dar minut cu minut am găsit soluția împotriva zonei, am folosit foarte bine contraatacul și apărarea agresivă, probabil asta a fost și cheia care ne-a dat impulsul pentru câștigarea meciului. Încă o dată felicitări jucătorilor mei. Așa cum a spus domnul antrenor Bacevic, această echipă merită să fie în primele patru ale campionatului. Nu știm dacă la sfârșitul zilei vom reuși această performanță, însă din moment ce am câștigat pe teren propriu împotriva Stelei, nu avem niciun alt motiv pentru a pierde celelalte 5 meciuri care urmează în campionat. Am spus-o, ne mai așteaptă și o provocare foarte mare în ceea ce privește Euro Challenge, un meciul de marța viitoare cu Le Mans. Dincolo de procentaj. Good memory! În portofoliu. Dincolo de procentaje, arată, sau începe să arate energia ca o echipă din ce în ce mai matură? Behind the percentage, energia looks like a stronger, like a more mature team. Okay, I said them something in Sibiu, and this is not from me, it's from my players. This is what we see from Euro Challenge game. It's unbelievable, the confidence we have in the last 2 months, our players in the time when it's in the court. And this confidence we show, and against in the Romanian championship against the stronger team like Steaua, but we show in every game in the Euro Challenge. The confidence in this moment we have as a team, I believe, is our big weapon.
am spus-o și după meciul de la Sibiu, privește mai mult jucătorii, este încrederea care am încopotat-o din Euro Challenge. Este incredibil cum în ultimele două luni a reușit să avem o încredere atunci când intrăm pe teren și această încredere este dobăită din Euro Challenge și o aplicăm atât în meciul de Euro Challenge cât și în campionatul românesc. Până la urmă, această încredere este arma noastră principală. Okay. Thank you.